Ai plecat la cap? Am pus 3. Băi, de la apa aia, Dorna, de la aia urcă. Băi, Toni, când mai urcă arată-i Făcălețul. Făcăleț, hai să-ți dau premiu! Nu se mai pune blocantul la Toyota, nu. Nu, ai văzut ce urcă dacă îi dă? Ușor! Încet să nu o strici! S-aude captare! Mai încet! S-aude captare motorul! Ține 2 milioane de ești în motor! Încet, încet! Gazoare la închică, merg cu 3%, bă.